Concurență mare și pentru funcția de primar al municipiului Deva, între 7 candidați, dar mai mică față de scrutinul din septembrie 2020, când s-au înscris în competiție 13 candidați. Și în municipiul Hunedoara, numărul candidaților pentru funcția de primar este mai mic, doar 5 față de 7 în 2020. În reședința de județ, în urma tragerii la sorți, candidații AUR și PSD, urmat de PNL, deschid buletinele de vot pentru funcția de primar. La Hunedoara, primul pe buletinul de vot este candidatul PSD, urmat de cel al PNL și AUR. Ordinea pe buletinele de vot pentru funcția de primar al municipiului Deva este următoarea. Pe poziția 1, candidatul Alianței pentru Unirea Românilor. Pe poziția 2, candidatul PSD. Poziția 3, candidatul PNL. Poziția 4, candidatul Partidului Forța Dreptei. Pe poziția 5, candidatul Partidului Oamenilor Tineri. Poziția 6 este ocupată de candidatul Alianța Dreptei Unite USR-PMP. Poziția a șasea este ocupată de candidatul Alianței Dreapta Unită USR-PMP și poziția a șaptea este ocupată de candidatul Partidului Național Conservator Român PNCR. La Hunedoara, ordinea pe buletinele de vot pentru funcția de primar este următoarea. Pe poziția 1, candidatul Partidului Social Democrat. Poziția 2, candidatul PNL. Poziția 3, candidatul AUR. Poziția 4, candidatul Partidului Alternativa Dreaptă. Poziția 5, candidatul Alianței Dreapta Unită USR-PMP Forța Dreptei.